consens național. Probabil că vă datorez câteva explicații pe marginea acestei denumiri într-o lume plină de bătălii, dispute, dialoguri pe contrasens. Ne-am decis să identificăm o platformă a oamenilor care sunt conectați permanent la realitățile din țară și din lume pentru a încerca să apropiem diferite puncte de vedere pentru a ajunge la acel consens care poate să miște lumea înainte și de ce nu să ofere Republicii Moldova o șansă. Astăzi vom porni cu câteva, nu vă speriați, noțiuni despre consens, ce este un consens, cum se manifestă și ce se întâmplă atunci când o țară ajunge la un consens național. Desigur că vom dezbate și problemele pe care le are astăzi Republica Moldova în identificarea unei scurtături spre Uniunea Europeană, ori anul 2030, doar după calendar. Este atât de departe, în realitate este, cum ar spune moldovenii, la o aruncătură de băs. Deci, ce facem cu acest consens național și cum ne bucurăm sau, Doamne ferește, uneori consensul național s-ar putea să aibă și anumite laturi negative. Despre toate acestea discutăm cu invitații speciale acestei prime ediții a talk show-ului Liber Consens Național. În studio este domnul deputat din partea partidului Alian PAS, domnul Oazu Nantoi, membru al Comisiei Securitate Națională, Apărare și Ordine Publică și domnul Anatol Țăranu, istoric și analist politic. Bine ați venit la Relive! Să începem atunci discuțiile. Vorbeam despre consens național. Departe, ca să facem o lecție de teorie acum, cum înțelegeți dumneavoastră acest concept, consens național, domnule Nantoi? În primul rând, noi cu domnul Anatol am trăit, începând cu perestroica, mai multe, da? Noi am trecut, societatea noastră, dacă putem numi societate, a trecut prin mai multe faze, polarizări, mobilizări. În calitate de semiglume pot să aduc așa un exemplu. Data de 17 martie, numai nu am în vedere 24 unde în Rusia va fi înscenat alegerile prezidențiale, dar am în vedere referendumul din 17 martie 1991, când un oricare Mihail Gorbaciov vroia să salveze Uniunea Sovietică. Și colegii noștri, vecinii noștri ucraineni, care acum luptă cu agresiunea rusă, în cadrul acelui referendum a dat o cifră de aproape, dacă nu greșesc, vreo 90% pentru păstrarea URSS-ului. Consens sau nu? Cifrele nu redau esența. Depinde cine le folosește. Nu, cifrele nu redau esența. Una este când, eu îmi cer scuze de limbaj, dar de mod dacă m-ați invitat, când lumea este manipulată, mințită și transformată într-o turmă, cum noi am văzut în mai multe situații. Și alta este consensul cetățenilor liberi care gândesc critic și ajung la ceea ce, iată, se întâmplă consens. Eu țin minte, de exemplu, consens în țările baltice, când au plecat din URSS, consens național. Ei nu aveau probleme cu ceea ce la noi se numește criza de identitate, da? Deoarece noi suntem un proiect artificial, statul Republica Moldova, și am pornit cu independența noastră în calitate națiunii moldovenească socialistă neromânească. Deci așa a fost. Da? Prin urmare, eu am în vedere când vorbesc despre ce că majoritatea oamenilor cu gândire critică, liberi, cu spiritul de cetățean, se coalizează în jurul unei idei, iată, în opinia mea, ceva aproximativ a fost, de exemplu, în ziua de 15 noiembrie 2020, turul 2 al alegerilor prezidențiale. Sigur că nu putem vorbi 100%, dar cei care s-au coalizat și au votat pentru plecarea regimului Plahotniuc, era o mobilizare, un consens. Eu am văzut cum și în orașul nostru, care în multe zone era și roșu și roz, oamenii au susținut această idee să scăpăm de mizeria regimului Plahotniuc. Sigur că acest consens s-a cam
s-a cam destrămat, dar consensul de regulă este provocat de niște situații dure. Eu cred că trebuie să ne bucurăm că deocamdată noi suntem protejați de Ucraina. Și dacă vorbim despre consens, eu iarăși revin la ideea că consens, asta presupune majoritatea cetățenilor liberi, cu gândire critică, cu demnitate, care susțin o opțiune sau altă. Da, iată, pentru că ați început să vorbiți, domnule Nantoi, despre cifre, mi-am notat ceva mai încolo să discutăm despre sondaje, pentru că ele, până la urmă, sunt un fel de termometru care arată nivelul de consens într-o țară. La cât la sută credeți că se ajunge la consens? Mă refer aici în procente, da? La un 60%? Și aici este și altă componentă. Dacă se coagulează o majoritate, da? Important este cum se comportă ceilalți. Dacă ceilalți nu pun mâna pe arme, dacă accept tacit această majoritate, asta poate fi ca consens, adică majoritatea se unește în jurul unei idei, iar cei care nu susțin ideea acceptă opțiunea celor majoritari. Asta este una dintre condițiile societății democratice. Că dacă tu ai majoritate, asta nu înseamnă că nimicești minoritatea și respectiv minoritatea nu trebuie să pună pe armă, mână pe armă. Mai ales, dar la noi situația se complică, deoarece chiar azi am fost în cadrul unei emisiuni și un coleg din Parlament, iată, opoziția, zic, stimate coleg, noi azi în Republica Moldova ne împărțim nu atât în putere ca și opoziție, dar prin atitudine față de agresiunea Rusiei față de Ucraina. Iată, acei care condamnă agresiunea, aceia, deci, este guvernarea și este opoziția, dar ea nu este antistatal. Iar cei care astăzi se ischivează de luarea atitudinii în public față de această agresiune sau o susțin direct sau indirect, aceasta nu este opoziție. Aceasta sunt structuri antistatale în multe situații finanțate și inspirate din exterior. Din exterior. În căutarea consensului național, suntem la Relive. Domnule Țăranu, care ar fi definiția noastră pentru consens național? Păi e suficient să ne uităm peste Dex și să găsim, deci, cum este interpretată în Dex națiunea, chiar dacă Dex-ul mai degrabă vorbește despre semantica fenomenului și nu despre manifestarea acestui fenomen în toată plinătatea sa, în diverse aspecte ale vieții. Pentru mine, consensul, desigur că în sistemele democratice este important ca să funcționeze regulile democratice. Funcționează regulile democratice și acolo, deci, regula de aur a unei democrații, a unei societăți democratice, este modalitatea sau paradigma de guvernare care se împarte în două categorii, majoritatea și minoritatea. Vorbea colegul meu despre aceasta. Deci, asta e prima apropiere de noțiunea de consens. Dar consensul este mult mai larg decât, sau hai să spunem, o categorie mai înaltă decât împărțirea după criteriul minoritate-majoritate. Ați încercat să abordați problema din punct de vedere a procentajului. E o chestie foarte periculoasă. Nu există, hai să spunem așa, o abordare general acceptată în acest sens. Am putea foarte convențional să spunem că consensul după toate probabilitățile se începe undeva după 90 în sus. Dacă 90 din societate acceptă o anumită valoare sau o anumită abordare a problemelor cu care se confruntă societatea, putem să vorbim despre un larg consens societal sau național. Iarăși, când vorbim despre consens național, trebuie să înțelegem. Noi includem, din acest punct de vedere, societatea pe ansamblu sau doar categoria de etnie? Pentru că național este inclusiv și include ceea ce se numește abordare etnică a problemei. De obicei, în sociologie, în științele politice, consensul este primit, este examinat și interpretat din punct de vedere societal, societate. Eu o să duc un exemplu, scuze, care vorbește despre
cum se manifestă această noțiune sau acest fenomen de consens în societate. Noi deja cumva am erodat chiar această noțiune de declarația de la Snagov din România, care este o interpretare clasică a ceea ce se numește consens societal. Toate partidele politice, importante, fiindcă partidele marginale nu au fost luate în calcul, din simplu motiv că nu au o influență în societate serioasă. Dar toate partidele, de orice orientare doctrinară și politică, aceste partide au convenit asupra unor valori fundamentale pentru societatea românească. Și aceste valori însemnau aderarea României la NATO și aderarea României la Uniunea Europeană. Gata, s-a închis. Pe foarte multe alte probleme, aceste partide aveau o agendă categoric diferită, ei erau oponenți și au uneori chiar și dușmani. Dar în problematica fundamentală, care este modelul de civilizațional de dezvoltare pentru România, aici toate forțele politice, dar aceasta înseamnă și marea majoritate a societății au convenit asupra acestor valori. Iată un exemplu de consens. Din păcate, un asemenea exemplu deocamdată nu poate fi aplicat pentru situația noastră. Noi suntem o societate diferită din acest punct de vedere de societatea românească dincolo de Prut. Chiar după părerea mea, noi facem parte din spațiul acesta etnocultural românesc, istoric românesc, cultural, dar din punct de vedere politic, noi suntem facem o figură aparte în acest spațiu etnocultural. Exemplul pe care l-ați oferit dumneavoastră ținea de toate partidele, și de opoziție, și de guvernare, care s-au reunit. Întrebarea mea este dacă opoziția din Republica Moldova, așa cum iată intrăm deja în pâine, tinde și ea să ajungă la un consens național, are un ideal și cât de aproape este acest ideal pentru binele național. Nu, Republica Moldova nu există deocamdată condiții pentru realizarea unui asemenea consens. Societatea noastră este divizată într-un mod dramatic, anume pe criteriul acesta de alegere a dezvoltării de civilizație. Noi privim în părți aparte a societății moldovenești, privesc și trag în direcții categoric diferite, iar aceasta destabilizează într-un mod fatal situația politică din Republica Moldova și face dezvoltarea durabilă acestei societăți și acestui stat aproape că imposibil. Nu poți să dezvolți durabil un stat, o societate, în condițiile când diverse părți acestei societăți sunt caracol, lebeda și știucă, trag în direcții diferite. Nu există, hai să spunem așa, un vector comun unde s-ar întâlni toate aceste forțe ca să tragă într-o singură direcție. Și de aici această debandadă, inclusiv și sărăcia cu care ne confruntăm, suntem una din cele mai sărace țări din Europa, asta se explică anume prin lipsa acestui consens de dezvoltare de civilizație. Altfel spus, consensul nostru național este că trăim fără consens. Nu, dacă îmi permiteți, iată, vorbim despre sondaje. Sondajele reflectă stare de spirit din societate. Înțelegeți, probabil, iată, domnul Anatol a menționat procesul de la Snagov, da? Că deci sunt niște momente istorice. Atunci se caută consensul. Dar să cauți consensul în jurul deci, sistemului fiscal sau taxelor vamale, probabil nu e cazul. Și eu totalmente, adică cu regret, constat și eu că problema consensului în societatea noastră este una quasi-iluzorie, deoarece sondajele care au fost realizate probabil în toamna anului trecut, eu țin minte cifre șocante. De exemplu, câtă încredere aveți în următorii lideri străini? Da? Primul este domnul Iohannis. Ok, țara care e de deschisă, care... Putem vorbi multe pentru a explica lucruri evidente. Domnul Iohannis, cine e a doilea? Vladimir Putin, cu diferență de 2%. 17% din cei chestionați consideră că Putin în Ucraina apără așa zisele republici, DNR-LNR, și 18% consideră că el luptă cu nazismul în Ucraina. Azi, printre noi, iată, ieșim din studio, pe străzile acestea... Adică acceptă războiul. Nu că acceptă, îl justifică și îl susțin.
Fiecare treile cetățean al Republicii Moldova, fără diasporă, fără malul stâng, dar acolo iluzii tot nu sunt. Da? Ar putea să mai adauge încă. Da, deci prin urmare, deci, cu adevărat, acea populație a fostei RSS moldovenești. Iată, domnul Anatol a fost în primul parlament. Deci, oamenii au votat conform principiul viză de reședință. Nu era cetățenie. Noi toți eram cetățeni sovietici. Da? Și viza de reședință. Și a fost consens când la 27 aprilie 1990 a fost votat tricolorul unanim și guvernul Druc, pare mi se că Valentin Krylov nu a votat, da? S-a abținut. Nu, au fost acolo. Nu, dar oricum, atunci era un val, dar acest val emoțional nu corespunde ceea ce am spus eu. Consensul între cetățenii liberi cu gândire critică și care se unesc în jurul unei idei. Noi trecem printr-un proces extrem de specific, da? Deoarece dacă vorbim de statele baltice, așa a vrut soarta că eu încă în anul 70, de exemplu, am fost jumătate de an în Riga. Și cu toate că Riga și Letonia era cea mai rusificată republică din cele trei, deci eu am văzut o consolidare. Oamenii trăiau fiind conștienți de faptul că ei au fost ocupați. Oamenii trăiau cu istoria statalității pe care i-au avut-o până în 40. Oamenii aveau un spirit de opoziție față de ideologie comunistă. Da? Și chiar și comuniștii locali nu erau aceia ca și cei de la Moscova. Da? Dar cei ce categoric lipsea la noi în Republica Moldova, unde regimul sovietic, începând cu regimul lui Stalin, a început să creeze o entitate istorică, artificială, națiune socialistă neromânească, moldovenească, contaminată de românofobie și consecințele acestei politici le vedem și azi în Republica Moldova, când ne uităm la modul cum gândesc, dacă gândesc oamenii și cum se comportă atunci când vin alegerile, etc. Pot să aduc un simplu exemplu. În autonomie găgăuză au avut loc recent alegerile Bașcanului. Da, eu personal consider că alegerile au fost absolut deci, compromise, a fost un act de corupere agresivă și fățișă alegătorilor, dar primii trei candidați împreună concurau între ei demonstrând dragoste față de Putin și împreună au acumulat 70% de... Deci despre ce fel de consens noi vorbim astăzi în Republica Moldova. Da, noi am demonstrat că putem să ne mobilizăm și atunci dacă ne uităm la sondaje și vedem această dilemă falsă în opinia mea, Uniunea Europeană, Uniunea Euroasiatică. Uniunea Euroasiatică, nu știu asta, mai ales când vezi atrocitățile din Ucraina, comisie de regimul lui Putin. Dar oricum, deci, ideea, perspectiva europeană este susținută de majoritatea cetățenilor liberi, responsabili, cu gândire critică și eu consider că aceasta este, să spunem așa, cea piatră de temelie pe care trebuie să clădim da, mai iată, mult. Dumneavoastră ați făcut trimitere aici la un eveniment istoric 1990, când s-a votat tricolorul, s-a votat și primul guvern al Republicii Moldova. Domnule Țăranu, au mai fost astfel de perioade când s-a ajuns printr-un consens național la mișcarea carului din loc 1918, Sfatul Țării? Bun. Ca istoric pot să vă spun că ceea ce s-a întâmplat în 1918 a fost o consecință a unei așezeri extrem de fericite pentru cauza românească a factorului internațional. A căzut Rusia, marele imperiu, care atâta timp, atâția ani, atâtea secole a ținut aici sub influență această zonă. Deci, jandarmul mai mult nu influența starea lucrurilor. E sigur că dacă te duci acolo în profunzime, în marea sa parte, populația nu era pregătită pentru ceea ce se numea actul unirii, dar pentru acest act al unirii a fost pregătită elita politică a Basarabiei și, în primul rând, elita națională. De fapt, anul 1918 a fost o operă a elitei
naționale, a elitei politice naționale și culturale. Asta de fel nu înseamnă că nu a existat o pornire și un impuls din interiorul societății. A existat, desigur, că dar el a fost mult mai problematic decât acel consens care s-a creat la nivelul elitei politice. Eu pot să vă spun că un asemenea consens, nici nu știu cum să-l numesc, unul de fațadă, s-a manifestat pe data de 27 august 1990 în Parlamentul Republicii Moldova. Declarația de independență a Republicii Moldova a fost votată unanim. Unanim. Iată, poftim, asta este un exemplu, acesta este un exemplu clasic de consens societal. Dacă e să reieșim din formula crestomatică că Parlamentul reprezintă prin aleșii poporului voința poporului, păi atunci voința poporului a fost în unanimitate expusă în cadrul votării de clasă de independență. Când începi să privești în profunzime acolo, lucrurile încep să se nuanțeze și devin mult mai multe culori decât pur și simplu constatarea unui consens politic național. O bună parte de deputați nu au votat de simplu motiv că la acel moment deja nu erau în Parlament. Plecase din Parlament în rezultatul conflictelor care au apărut. Malul Stâng nu era reprezentat, Malul Stâng al Nistru nu era reprezentat în totalitatea sa. Au fost lipsă și unii deputați din Găgăuzia și toate aceste lucruri luate împreună, iarăși, cumva șterbesc din această imagine idilică a unui consens politic categoric. Dar totuși, trebuie să recunoaștem că majoritatea din cei prezenți, iar democrația se manifestă anume prin votul majorității. Majoritatea a fost pentru declararea independenței. Tot atât de adevărat este că impulsionarea acestei majorități s-a produs din stradă, când Parlamentul era foarte îndesat, înconjurat de mulțime de oameni care numai părăsise piața Marii Adunări Naționale, unde a avut loc Marea Adunare Națională, care acolo s-a votat în primul rând independența și mai pe urmă Parlamentul doar a confirmat prin votul său, a legiferat acest vot popular. După aceasta, în istoria politică a Republicii Moldova, noi niciodată n-am avut repetări consensuale de acest fel. Da, ce am înțeles eu de la dumneavoastră? Vă rog, dacă vreți să adăugați ceva. 24 martie 2005, Vladimir Voronin s-a declarat comunist pro-european și Parlamentul Republicii Moldova unanim votează declarație privind parcursul european al Republicii. Da, este adevărat. Moldova. 22 iulie 2005, Parlamentul Republicii Moldova, pare mi se că doar doamna Pavlicenko s-a abținut, în rest unanim votează legea cu privire la principiile de bază ale statutului juridic special al regiunii transnistrene în cadrul proiectului de soluționare a conflictului prezentat de președintele Ucrainei de pe atunci, domnul Iușenko. Dar iarăși noi revenim la ceea ce a subliniat Anatol. Deci acele manifestări publice de consens, ele nu s-au bazat pe niște valori comune și acest consens foarte repede s-a... Da, asta era și întrebarea mea, că și 1918, și 90, probabil, și 91, și 2005, așa cum spuneți dumneavoastră, toate s-au datorat, acest consens a apărut datorită unor crize, fie regionale, fie unor întâmplări majore în istorie. Întrebarea este acest consens, până la urmă, un fel de mintea moldoveanului, cea de pe urmă care se trezește și la un moment dat zice că asta vreau? Cât optimism oferă această abordare? Eu cred că este și momentul acesta al caracterului nostru național, indiscutabil, dar iarăși trebuie să reieșim din faptul că așa s-au așezat piesele pe tabla de șah. Uneori acest lucru se datorează faptului că sunt întrunite niște condiții, inclusiv din exterior, care favorizează niște decizii de ordin național extrem de importante pentru națiune. Și înțelegeți, problema elitelor politice consta în faptul ca să nu rateze această șansă pe care o oferă întâmplarea. Nu odată noi am ratat acest lucru. De exemplu,
În 1999, atunci când la Helsinki se decidea problema includerii în lista țărilor care au dreptul de aderare la Uniunea Europeană, atunci acolo figura și Republica Moldova. Iar noi, în loc să perseverăm pe această cale și să devenim alături de alte state, cum România, Bulgaria și tot așa, partea acestui proces de integrare, nu se știe dacă noi am fi îndeplinit toate condițiile, dar cel puțin procesul se începea. La noi, în Parlament, au dat jos guvernul și la Helsinki, pur și simplu, n-a avut cine să meargă ca să vorbească în numele Republicii Moldova. Mai pe urmă s-a clarificat că căderea guvernului a fost o operă a celor care erau cointeresați din punct de vedere egoist politic să facă acest lucru, dar și a celor care erau influențați din exterior și pur și simplu îndeplineau comenzi politice, fiindcă ceea ce se numește integrarea Republicii Moldova intră în contradicție cu percepțiile interesului național al anumitor țări și, în primul rând, a Federației Ruse. Federația Rusă privește cu ochi răi integrarea europeană a Republicii Moldova sau mișcarea noastră spre civilizația europeană, fiindcă asta ar însemna că Republica Moldova va decădea din sfera de influență geopolitică a Federației Ruse și atunci interesul Moscovei este să facă tot posibilul ca să stopeze mișcarea noastră pe această dimensiune. De aici și acest război hibrid, de aici influența mediatică și nu doar mediatică, economică și de, politică și de toate alte, de altă natură, care menține într-un mod fatal această divizare existentă în societatea moldovenească, care nu permite ca în momentele cheie să existe un consens pe problema fundamentală de dezvoltare. Trebuie să spunem că societatea moldovenească este profund influențată din exterior și, în primul rând, de către Federația Rusă și aceasta face ca noi să fim săraci, să fim deznăjduiți și să fim o țară care neîmplinită cum suntem noi astăzi, la ora actuală. Dacă îmi permiteți, eu vreau să atrag atenție la un moment. Deci, ce înseamnă un gazon britanic ca să ai lângă casă? Da? A fânit solo, deci da, pui iarbă. De ani ai. Nu. Deci da, iarba răsare, o cosește, uți, iar o cosește. Și așa 200 de ani. Da? La aniversarea a 30 a unirii celor două germani, doamna Merkel, care era pe timpuri mai populară decât acum, în special după ce am aflat noi, după agresiunea Rusiei împotriva Ucrainei, a spus procesul de unificare a celor două germani nu s-a încheiat. Uitați-vă care este ratingul Partidului Alternativă pentru Germania în teritoriile foste RDG și în restul teritoriului Germaniei. E dublu. Deci ce a avut în vedere doamna Merkel? Unificare mentală, valorică. Și noi dacă vorbim, ok, eu sunt acela care sunt persoană non grata în Rusia, deci da, nimeni nu poate să mă acuze pe mine că... Deci, dar apare întrebarea, când noi am spus de gazon britanic, unele probleme nu se rezolvă pe durata ciclului electoral. Și cum noi vrem să avem acea coeziune civică, acel consens, când la noi timp de 3 decenii au fost politicieni care se speculau pe antagonizarea și societății. Deci când eu țin minte anul 2001, Vladimir Voronin pleacă la Comrat și cu axacalii locali semnează un acord că ei votează, asigură voturi pentru Partidul Comuniștilor, iar el examinează chestiunea aderării la Uniunea Rusia-Belarus, limba rusă a doua limbă, federalizarea, tralala, toate prostiile astea, da. Și în campanie electorală, cum la noi decurgea? Unii alergau la Moscova și se patrețeau cu Putin, alții la București. Deci, nu, eu exagerez, dar cam așa. Și toți erau cointeresați, politicienii, în menținerea acestei scindări interne, deoarece dispare treuca. Deci n-ai cu ce să-i manipulezi. Și doar acum, când, după mai multe rateuri, când noi vorbim despre perspectiva europeană, țineți minte evenimentele dramatice din 7 aprilie 2009 și țineți minte Alianța pentru Integrare Europeană numărul 1, pentru că imediat după constituirea Alianței, internetul să fie împlut cu informații cât s-a plătit pentru funcția de procuror general într-o țară care s-a pornit în Europa.
nu vă pare că aici e ceva, ceva miroase a schizofrenie? Deci să te pornești cu coaliție pro-europeană și plătești 2 milioane de euro pentru funcție de procuror general. Deci și eu am în vedere că Republica Moldova, în Republica Moldova au lipsit acele guvernări care în mod conștient ar fi promovat politici de consolidare a societății. Eu pot să vă spun următorul lucru, că eu ultimele luni am mai făcut navete, am mai fost pe la zona de sud a Republicii Moldova. Pot să vă spun cu toată responsabilitatea, vina politică 100% pentru cei ce noi avem în sud revine Chișinăului, care timp de 30 de ani nu a făcut nimic pentru ca să integreze pe concetățenii noștri. Eu asta nu vreau aici să obosesc publicul cu fapte și nume de familie, vă aduc un simplu exemplu. Copiii în școlile neromânești, să spunem așa, studiază obiectul care se numește istoria, cultura și tradițiile poporului. Poporului bulgar, ucrainean, rus, găgăuz. Ministerul Educației din Republica Moldova, timp de 30 ceva de ani, n-a elaborat curiculul cu privire la istoria, tradiție și cultura poporului rus. În schimb, este un curriculum, pe internet găsiți. Cine este redactorul? Sub redacția doctorului habilitat în istorie, Valera Climenco. Deci, o persoană care este un model al care șovinismului. Care se găsește în deplasare de lungă durată în deci, Republica Moldova. Deci, nu. Dar Valera Climenco și cei care stau în spatele lui au avut grijă să apară acest curriculum. Dar unde a fost statul Republica Moldova? Deci aici noi avem, să spunem așa, eu dacă am să-l critic pe Putin, eu nu schimb nimic în Republica Moldova. Eu vreau să critic și să schimb în Republica Moldova acele procese care depind de noi pentru ca să ajungem la acel consens al cetățenilor cu gândire critică, cu demnitate și liberi. Asta este, să spunem așa, o provocare. Dar aici, cum să vă spun, nu poate să apară un cineva care să vină cu niște proiecte idealiste, ideale. Aici trebuie și o mișcare pe interior și în societate, deoarece consensul nu poate să atingi fără dialog. Da, fără dialog, dar și fără lideri care să-și asume anumite poziții în apropierea societății. Cum ar trebui să fie un lider care să lupte pentru consens? Pentru că din câte povestiți și dumneavoastră, domnule Țăranu, și dumneavoastră, domnule Nantoi, până acum am avut lideri care se închinau la vest și la est. Am avut diversi lideri. Problema liderilor noștri este că ei cu adevărat niciodată nu s-au aplicat la modul serios asupra problemelor fundamentale care țin de identitatea statului nostru și identitatea majorității populației. Asta e, fiindcă atunci când domnul Nantoi vorbește despre necesitatea de a construi, de a da societății un element în jurul căruia ar putea să graviteze toată populația, problema este de cum să formuleze acest element. El ce reprezintă. Contele Cavour, părintele întemeitor a Italiei, la 1866, vorbind pentru prima dată în Parlamentul Italiei Unite, a rostit o frază celebră. El a spus, noi am făcut Italia, acum a venit timpul să-i facem pe italieni. Am făcut Italia, acum trebuie să-i facem pe italieni. Da, noi am făcut statul Republica Moldova și mai departe. Noi ce să facem? Pentru că problema divizarea societății moldovenești în mare parte se datorează faptul că este divizată, sunt divizat băștinașii, majoritatea etnică a Republicii Moldova. Noi nu suntem uniți. Cum poți să duci după tine minoritățile naționale pe aceiași ruși, ucraineni, găgăuzi, bulgari și tot așa, dacă tu nu poți pe tine însuși să formulezi foarte precis ce reprezinți tu? Tu ești român sau moldovean? Tu ești moldovean și atunci tu cu ce te deosebești de români? Dacă în ce constă identitatea statului moldovenesc,
Da, desigur. Deci, poți să pleci la Moscova, poți să pleci la București, chiar să-i pui pe una și aceeași tavă aceste două dimensiuni. Noi trebuie să ne unim aici pe interior. Dar cum? În baza la ce? Nu ni se spune, haideți să facem o națiune civică moldovenească. Ok, haideți. Europa astăzi este compusă din națiuni civice. Numai că toate națiunile civice europene s-au constituit în baza unei identități naționale a majorității și a limbii majorității. Dar noi, iacă noi cum să-i facem pe minoritățile naționale ca ei să devină parte a națiunii civice moldovenești? Noi în ce limbă vorbim? Română sau moldovenească? Noi până acum discutăm această problemă. Este o mare realizare a acestei guvernări că după acești 30 de ani, pe această dimensiune, au introdus clarificare. Faptul că noi astăzi, la nivel legislativ, avem categoric spus aceasta este limba română, este deja un pas enorm înainte, dar doar un pas. Fiindcă denumirea limbii, limba ca atare, este elementul de bază a unei identități naționale. Și dacă limba aceasta este limba română, atunci trebuie să mergem mai departe. Dar cultura care reprezintă această limbă, care este? Iată, noi vorbim că noi, moldovenii, avem cultura noastră moldovenească. Asta le place să spună lui Dodon și totul celorlalți care vorbesc despre moldovenism, ca despre o valoare intrinsecă. Și atunci apare o întrebare firească. Dar prin ce se deosebește cultura moldovenească de cultura românească? Noi pe Eminescu cum să-l includem? În ce culturi o să-l includem? Și asta nu e o întrebare, știți, de polemică academică. Aceasta e o problemă fundamentală de determinare a celor parametri în care tu dezvolți paradigma națională, paradigma identității naționale. Ceea ce face, repet încă o dată, cu limba actuală guvernare s-a rezolvat problema în mod fundamental și asta e o mare realizare a lor. Dar ei aici, mai departe, s-au oprit. E numer mai departe. Care ar fi calea mai departe? Nu, dacă îmi permiteți. Eu fac parte din guvernare, dar nu vreau să mă atribuie meritele. Am rezolvat problema cu limba. Noi n-am rezolvat problema. Noi vom rezolva problema atunci când cetățenii Republicii Moldova, în mod firesc, fără indicație de partid sau de la Cremlin sau de la București, vor comunica și se vor înțelege între ei în limba română. Păstrându-și identitatea, cineva e bulgar, cineva e găgăuz, cineva e evreu, cineva e rus, mă rog, sau ucrainean. Cineva e român sau moldovean? Anatol. Aici, Anatol. Asta e problema. Anatol, eu cum vă... Moldovenii sunt majoritari sau minoritari în această țară? Sau românii? Nu, deci... Nu, dar nu fugi de problema asta, că asta e fundamental. Câte categorii de moldoveni sunt? Când eu stau la volan și ascult Radio României și comentatorul sportiv spune că fotbaliștii moldoveni de la Vaslui, el ce, are ceva antiromânesc? Nu. Asta noi vorbim, ești istorician. Asta e interpretare trasă de păr. Nu, eu vreau să spun că sunt câteva categorii de moldovenism. Da. Stalin sau Dodon, asta moldoveni neromâni care vorbesc limba moldovenească în grafie chirilic. Asta dacă ducem absurdul până la capăt. Și această idee, acest calapod, această doctrină a fost cu foc și pară, prin deportări, prin foamete, prin schimbare premeditată a componenței etnice, prin cortină de fer de-a lungul prutului și prin manuale în școală, în grafie chirilică, unde era radiat orice pomenire de român și de românism. Cine în școală a învățat versul lui, deci, hai să dăm mână cu mână, cei cu inimă română, Alexandrie, da? Deci asta a fost o politică. A doua, moștenire istorică, asta e Moldova istoric, deci feodale, cum doriți, regionalismul, deci noi ardeleni, moldoveni, deci și așa mai departe. Dar în cazul, mie îmi place alt exemplu. În anul 1981, din Palestina, a venit un băiat, îi spunea Raed Arafat. Da. Și când românul român, Traian Băsescu, președinte de țară, a vrut să-l dea afară din lucru pe Raed Arafat din funcție de secretar de stat, românii au ieșit în stradă apărându-l pe Raed Arafat, care a creat smurdul, Eu sunt totalmente de acord cu Anatol că națiunile civice în Europa au ca temelie, deci,
statele care cele din mijlocul secolului XIX s-au creat state naționale. Noi avem acea moștenire pe care nu putem să o schimbăm trecutul. Dar alta este că mie mi se pare că aici trebuie să fie prioritar integrarea, instrumentele de integrare. Deoarece, eu repet, aceste curicule sub redacția lui Valeriu Climenco, când cei de la minister îi întreabă pe profesori, dar de ce folosiți curicule? Ei spun că noi nimic altceva n-avem. Apoi ce, pe cine noi trebuie să ne plângem? Pe Putin? Noi trebuie să ne uităm în oglindă și să vedem acele lacune pentru educația cetățeanului. Cetățeanul este o noțiune complexă. Da, limba trebuie să fie, ceea ce am spus eu, trebuie să ajungem la o stare firească de comunicare în limba română. Vreau să vă spun că eu am obiceiul straniu să urmăresc ceea ce se întâmplă la Comrați, inclusiv am urmărit ultima ședință a executivului online. Și statul turc a construit un colegiu informațional la Comrat. Și acum, deci, este problema. Curicula sau obiectele vor fi, domnul Dan Perciuni, nu că insiste, dar e firesc să fie în limba română. E și engleză, că e informatică, nu e așa. Poezie. Da? Și s-a ajuns la consens. Nu. Și deputații din adunarea populară spune, cum adică? Înseamnă că în colegiul ăsta vor veni copiii din restul Moldovei, ca noștri vor fi defavorizați. Băi, deștepților, să nu vă spun altfel, dar voi de ce mențineți artificial acest sistem de autoizolare în baza rusificării, unde copiii voștri nu cunosc limba română, limba țării și nu sunt competitivi? Voi sunteți de vină, nimeni nu o să vă facă vouă colegiul... Da, la tot acest gem de probleme, pentru că mai avem vreo 15 minute pentru discuții, am impresia că astăzi lucrurile se complică și mai tare datorită manipulării știrilor fake din afară, care la puținul consens care exista în Republica Moldova, acea brumă, mă tem că vom rămâne fără nimic datorită războiului cu care suntem amenințați zilnic din afară. Domnule Țăranu, ce facem mai departe? Cât de pregătiți suntem să ne unim? Pentru că istoria arată că întotdeauna, parcă atunci când am fost amenințați, parcă am luat o decizie corectă. Da, și există două feluri de unire. Unirea pe interiorul societății și unirea mare, reîntoarcerea acasă în spațiul etnocultural al nostru firesc, de unde noi la timpul respectiv am fost smulși prin forța armelor, și am devenit ceea ce domnul Antoi numește stat artificial și eu absolut sunt de acord cu el. E un stat artificial și încercarea de a perpetua acest stat, de a-i da, de a-i insufla viață, asta e încercarea de a crea, de a face viabil un stat artificial. Aici e un nonsens. Asta este una la mână. Al doilea lucru, bun, dar până la urmă asta va decide majoritatea poporului Republicii Moldova, este articolul 142 al Constituției noastre, nimeni niciodată nu o să-l schimbe și doar majoritatea poate să decide cum vom ne dezvolta mai departe. Dar uitați-vă, eu vă atrag atenția. Purtătoarea de cuvânt a Ministerului de Externe a Federației Ruse, Maria Zaharova, în permanență pomenește Republica Moldova. Și tot mai des și mai des vorbește despre faptul că președintele Republicii Moldova are cetățenie românească, cetățenie pașaport, că ea vorbește românește, că ea se dezice și tot pasul se dezice. Ea ne duce în Europa, că noi promovăm politici, NATO ne duce, că noi promovăm politici rusofobe. Nu numai NATO, NATO și în România. Da. Și ei renunță la identitatea sa adevărată moldovenească, ei renunță la limba sa moldovenească în favoarea unei limbi străine. Deci, narativul acesta... Dar haideți să ne aducem aminte de prima și ultima vizită oficială a lui Igor Nicolaevici Dodon la Moscova. Nu, dar asta deja 15-17 ianuarie 2017. Ce i-a dăruit Vladimir Vladimirovich Putin? Da, harta Moldovei mari. Harta Moldovei medievale, da. Făcând aluzia că voi cu Republica Moldova voastră sunteți un proiect neîmplinit. Vă trebuie să mai luați încă din mai România. Mai mult, Oazu. Da. Ați atrag atenția. Ei vorbesc despre Moldova mare. Haideți să vă întoarceți înapoi. Asta e o încercare cumva să divizezi România. Bun. Dar ei fac și altceva. În lupta lor cu Ucraina, în războiul acesta, ei fac niște lucruri pe care pur și simplu îi sciupesc propria coadă.
Ei se adresează lui, deci, Ungarii, Poloniei și României. Luați-vă pământurile voastre care la timpul respectiv au fost incluse în componența Ucrainei. Ce sunt teritoriile voastre naționale, revindicați-le și luați-le înapoi. Stop, Vladimir Vladimirovich, oricum îi spune lui. Așa o cheamă. Păi atunci când au fost luate aceste pământuri, inclusiv și Basarabia a fost luată. Înseamnă că tu indirect recunoști că Basarabia este pământ românesc și România poate să revendice nu numai, nu numai regiunea, deci sudul Basarabiei. Când la 11 iulie 2021 Vladimir Vladimirovich Putin a publicat articolul său în două limbi, în limba rusă și limba ucraineană, prin care demonstrează că nu există poporul, națiunea ucraineană și Belarusia, există un popor unic, eu m-am scărpinat la ceafă și am spus, păi, Vladimir Vladimirovich Putin e unionist. Păi, sigur. dacă el neagă existența națiunii ucrainene, apoi ce să te joci tu cu moldovenii ăștia? Cum îi includi națiunea aceasta? Exact. Dacă să vorbim la modul serios, regimul este un regim revanșard, un regim dictatorial, în opinia mea personală, un regim fascist și respectiv pentru a-și justifica politicile expansioniste, el poate să inventeze orice. Și să jongleze, da, cu diferite noțiuni, dar revenim la situația, cât de pregătiți iată suntem la... ca să ne menținem așa cu un consens, pentru că examenul pe care trebuie să-l parcurgem în următorii ani legat de apropierea de Uniunea Europeană, probabil că ne va costa multe eforturi ca să unim societatea și totodată să facem față provocărilor, mai ales din Est, domnule Țăranu. Uiteți, eu am să vă atrag atenția asupra unei nuanțe. Toți oamenii, toți cetățenii Republicii Moldova cu conștiință românească sunt pro-europeni. Toți fără nicio excepție. Bun, una, doi oameni nu... Ai în vedere că prefer mită în euro? Nu, în ruble. Nu, dragul meu. Ei sunt cu adevărat, ei sunt europeni. Dar iată cetățenii care sunt, au conștiință națională moldovenească, ei se împart în două categorii. O parte sunt pro-europeni, de altă parte sunt pro-anti-europeni. Hai să spunem așa, fiindcă pledează pentru integrarea în spațiul estic. Și atunci, o logică elementară spune, dacă vrei să mărești numărul oamenilor cu viziuni pro-europene, înseamnă că trebuie să mărești numărul acelor oameni care sunt pro-europeni cu conștiință românească. Cât mai mulți vor fi români, cu atât mai mulți cu conștiință românească cetățenii Republicii Moldova, cu atât mai mult noi vom fi o societate pro-europeană. Iată consensul cum poate fi atins. Dar există și o altă modalitate și ea este împărtășită de oamenii care cred că noi putem să creăm aici o societate, o națiune civică moldovenească care va avea diferențe cu cultura românească, cu limba deja nimeni nu crede în asta. Cel puțin, bun, Dodon și aceștia moldoveniști primitivi, moldoveniști vulgari, ei continuă să pedaleze această idee. Pro-europenii, moldoveniștii, hai să spunem așa, cu carte la cap, ei foarte bine înțeleg. Să vorbești astăzi despre limba moldovenească deosebită de limba română, înseamnă să recunoști că tu ești un profan, un om absolut necărturar, un om care pur și simplu ești lipsit de o cultură elementară. Dar în ceea ce privește cultura, ca în sensul larg acestui cuvânt, iată aici apar deja anumite probleme. Societatea noastră, după părerea mea, societatea noastră va deveni una consensuală în ceea ce privește integrarea europeană sau europenizarea noastră în acel moment când, în marea sa parte, noi vom deveni o societate cu conștiință românească bine pusă la punct. Iată, din acest moment, noi vom deveni pro-europeni. Vom face noi unirea cu România? Asta deja e o altă problemă. Noi putem să devenim europeni fiind români. Rămânând moldoveni în mărgele conceptului vechi, imperial, colonial, noi volens nolens vom turna apă la moara anti-europenismului în Republica Moldova. Da, eu înțeleg, sunt oameni cu conștiință, hai să spunem așa, moldovenească, civică moldovenească, care spun, bun, dar noi nu acceptăm ideile moldovenismului primitiv și... Da, dar voi chiar la nivel semantic vă asociați cu ei.
Cum dacă, se... dacă îmi permiteți, eu îmi cer scuze, Anatol. Noi vorbim despre lucruri fundamentale, să spunem așa. Și eu, autocitându-mă pe mine, această situația asta cu autoidentificare nu se schimbă peste noapte prin decret prezidențial. Alta este că acum va fi realizat screening-ul legislației Republicii Moldova și eu am o întrebare. De ce? Nu, ok. Miliardul a fost furat de cei că noi nu ne simțim români? Nu, așa, eu am maniera asta de a provoca. De ce? Dar tu știi că inclusiv. Dar știi de ce? Știu. Fiindcă noi am ratat în 99 să devenim parte a procesului europenist. Noi de mai multe ori am ratat. Da. Nu, dar atunci fundamental am ratat. Și eu am în vedere că dacă noi vorbim despre consens, mie mi se pare că sunt lucruri care trebuie să apară în mod firesc în urma procesului implementării normelor, standardelor europene în Republica Moldova. Dar ce ai vedere tu în mod firesc? În mod firesc, dacă noi vom avea o justiție, dacă noi... Nu, da, eu înțeleg și asta nu e ușor. Da? Dacă noi vom avea investiții, dacă noi vom avea tineretul va obține carte bună la ei acasă și vor avea perspectivă la ei acasă, aceasta va fi o temelie a consensului. Dar tu știi că noi nu vom avea investiții atât timp cât societatea noastră nu va fi unită? Noi nu vom avea investiții atât timp cât nu suntem în NATO, ca să fie clar. Bun. Da. Da, dar nu suntem în NATO, fiindcă nu suntem uniți pe interior. Dar nu suntem uniți pe interior, fiindcă există o divizare identitară. Nu e vorba de uniți. Aici, probabil, e vorba de altceva. Eu, cu riscul de a încălca normele deontologice și a jurnaliștilor și a politicilor... Important să nu fim penalizați deci, de Consiliul Audiovizual. În 2003, Institutul de Politici Publice a realizat un sondaj. Și jurnalistul Dmitri Ciubășenko a scris un articol intitulat, citat, nu eu. Deci asta nu e Mein Kampf, asta e ziarul din Republica Moldova. Voronin este adorat de femeile ucrainence, agramate, sărace, necărturare și bătrâni. Adică da. Deci eu la stratificare socială. Deci când ne uităm la opțiunea pro-europeană, te uiți la stratificarea aceasta. Asta de regulă 35-50 de ani. Studii înalte, statut social înalt. Deci oamenii nu percep lumea prin stomac. Scuzați-mă de expresie. Ei, piramida motivațională a lui Maslow, da? Ei deja operează cu valori, pentru ei valorile prezintă importanță. Tot așa cum eu am auzit de mai multe ori, când oamenii care s-au realizat aici în Republica Moldova sub aspect material, financiar, adică ei nu sunt săraci, ei pleacă din Moldova. De ce? De ce e că Europa e altă stofă, alte valori, altă atmosferă. Iată, aici este dilema veșnică cu ouă și găină. Ce începem? Cu identitatea națională? Sau... Dar eu în vedere că aceste lucruri pot merge și trebuie să meargă dar cum în paralel. Se construiești o, cum se construiește aici o societate dezvoltată dacă oamenii... Nu, eu în vedere cum se luptă cu corupția. Ai nevoie de justiție. Păi stai o clipă, uite ce s-a întâmplat în România. Datorită faptului că ea a fost inclusă în procesul de integrare europeană, a apărut DNA cu toate problemele și așa mai departe. Și a făcut reguli. Deci, din acel moment cum România a intrat în cursul european, dezvoltarea României de 4 ori a depășit ca nivelul dezvoltării a Republicii Moldova. Eu lucrurile astea le cunosc, inclusiv de creștere economică a Poloniei de 5 ori s-a majorat. Păi, deci la suprafață răspunsul la întrebare. Dacă vrei să obții o dezvoltare economică durabilă, ai nevoie ca toată societatea să meargă pe o sigură direcție. Dar nu merge. Și de ce nu merge? Atunci când, apropo, liderii voștri, a partidului vostru spun, da, dacă va veni timpul, eu la referendum am să votez pentru unire. O clipă. Dar voi pentru ce sunteți la guvernare? Nu, întrebarea mea este următoare. Includem pentru toamnă întrebarea de unire și închidem problema. Nu. De ce nu? De atâta nu. De ce? Că întrebarea asta scindează societatea. Nu e, azi scindează. Azi, da. Da. Și de ce eu care vreau pace pentru Republica Moldova și pentru mine Uniunea Europeană, pe lângă criteriile de la Copenhaga, asta e un fel de soft umbrelă, nu-i NATO, dar un fel de... De ce summitul cel politic european a fost organizat la Bubuieci la 1 iunie anului trecut? Mesajul era foarte simplu. Putin nu atinge Moldova.
Deci, tot așa cum în 2014, după anexarea Crimeei, eu țin minte lucrurile astea, da? Când era proiectul Novorossia și toată lumea nu știa cu ce se va termina. Ce are asta cu construcția identitară? În Republica Moldova a fost un carusel vizite persoanelor importante cu mesajul. Eu înțeleg că Putin nu reacționează la așa ceva. Nu reacționează. Problema e alta. Asta cumva a impulsionat dezvoltarea noastră. Nu, eu vorbesc despre alt factor. Este mesaj pentru Putin că nu ataca Moldova. Da. Noi Moldovii o să-i ajutăm. Asta e mesajul pe care a venit de la europeni. Da, important ca Moldova să știe ce vrea să facă. Dar Moldova, noi să fim ca să ajuți Moldovii, trebuie Moldova să existe în formula în care ea acceptă acest ajutor. Tu uite, jumătate de Moldova nu acceptă ajutorul. Găgăuzii spun, dar nu ne trebuie nouă Uniunea Europeană. Și cu toate acestea au investiții foarte mari. Asta e altceva. Este o nuanțare. Banii eu și de la tot. Normal că eu, dar când este problema, se pune în felul următor. Voi predați pentru Uniunea Europeană? Nu. Noi predăm pentru integrarea cu Rusia. Da. 97% au votat. Aproape de final, câte o concluzie din partea fiecăruia. Deci, proiectul acesta european este valabil pentru a crea un consens național în Republica Moldova și cum? Păi, ce înseamnă Europa astăzi? Europa este unită prin diversitate. Noi venim în Europa cu ce? Noi ce o să aducem în această diversitate europeană? Care este eu-ul nostru? Care este fața noastră? Și noi avem diversitatea noastră, numai că nu ne folosește la diversitatea. Diversitatea noastră nu este că noi nu avem față. Fața noastră este în două feluri sau în trei feluri sau nu mai știu câte feluri. Atâta timp cât statul acesta, prin politici de stat, nu se va preocupa de crearea unei identități puternice în jurul căruia poate să se unească toată societatea, deci un consens național în problema identitară. Atâta timp, noi nu avem șanse de integrare europeană. Și noastră? În calitate de deputat, eu pot să declar că eu sunt român. Eu n-am dreptul să spun că noi suntem sau trebuie să fim. În calitate de deputat, eu văd problema în modul următor. Noi trebuie să avem un stat funcțional. La noi statul este o chestie decorativă. Eu când am auzit că se cere majorare numărul procurorilor, m-am îngrozit. M-am gândit că poate mai bine împrăștiem procuratură și oferim dreptul fiecărui cetățean la un chistol cu un cartuș. Deci ca să-și facă dreptatea singură. Eu glumesc. Pentru mine, integrarea europeană, pe lângă protecția de eventuală agresiune a Rusiei, da? Nu e ca NATO, dar un fel de umbrelă soft, cum am spus eu, este însușirea sistemului de valori pe baza cărora a fost construită Uniunea Europeană. Și când noi vorbim de probleme identitare, în opinia mea, ele trebuie să aibă o temelie. Și această temelie trebuie să fie clădită pe durata procesului de reformarea Republicii Moldova în perspectiva integrării europene. Părerea mea personală. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru prezența dumneavoastră în studio. Această oră a trecut foarte repede. Ne-am dorit să facem aici un consens național, dar cel puțin ne-am pornit acolo unde trebuie să ajungem. Prima ediție a talkshow-ului Liber Consens Național se termină aici. Le mulțumesc foarte mult domnului deputat din partea Partidului Acțiune și Solidaritate Oazu Nantoi și domnule Anatol Țăranu, analist politic, pentru explicațiile pe marginea acestui concept. Cu siguranță vom continua discuțiile pentru a ne apropia și a merge în direcția corectă.